Tocmai filmăm Minecraft Survival Games. E prima dată când filmez. Hai să vedem ce ne iese. Da, să vedem. Hai. Nu iau spawn-ul. Nu iau spawn. Sabie. Dacă știți, eu sunt prietenul lui Vlad, m-am purcat, lui Darius HMC. Am filmat cu el câteva clipuri. Dacă știți. Așa, bun. Bun, hai să vedem ce putem. Să-mi ziceți calitatea și cât de bine se mișcă în comentarii. Da. Da, mă mișc... Ai 0 subscriber. Da, știu că am 0 subscriber, dar na. E Flint. Iubesc Flintul. Cine n-are pe like-a. Și nu uita să dai subscribe lui Darius MC, pentru că e swag. Cel mai prost om din lume. Cât de trebuie să fii, bă? Mori. Da, era clar. Spune de username-ul tău de Minecraft. Username-ul meu de Minecraft e VladCreeper007 și da, ești mechera aia. Ui, ce să... Zici tu ceva interesant. Așa, bun. Sunt foarte stresat acum. Așa. Uitați-l pe ăsta aici. Da, e clar. Mănâncă pe taie. Du-te pe la Iron. Ce-a făcut acolo? Și dacă vă întrebați la macro. De ce avea macro? De ce mănânci? Sunt foarte trist. 2 timeri. Foarte proști. Da. E clar. Are Iron Sword. Încă balune. Avea Iron Sword. Da, mă. Avea Iron Sword. Da, mă, dar lasă. Da, sunt cu Darius. E lângă mine. Te ajut să faci primul clip. Și poate mi iese. Îmi bate inima. Am o inimă. Nu e de închiriat. Da. Bă. Ce? Oops. What? Erect, bitch. Stai, mă. Meu. Ce bă? Nu! Lag! Gata. Pune-ți Enderpearl în inventar. Nu, cheat-ul vieții. Scuzați-mă pentru lag, dar... Na. Sper să-l prind pe ăsta. Că dacă nu... Trea, mamă, ce prinde în apă pe butonul. Cât de noob poți fi? Mănâncă. Da, mă. Nu golden egg. Fishing. Scuzați-mă pentru că am aruncat pâinea lui Dumnezeu. Bun. Așa. Suntem în delveci. Trebuie neapărat să știm ce iteme are ăla. De-aia zic, dă-i Optifine, alt. Am și capă de la MCCape. Bun.
Schimbă-ți render distance repede. Lasă-mă așa. Dai că îi rup gâtul. Schimbă-ți render. Îi rup gâtul! Lăsați-mă. Ce vrei, bă? Nu bine. Ce vrei? Du-te mă sus pe el. Olet. Da. Foarte concentrat. Haide, pe el. Ce fac? Du-te. Păi da, mă rog, cam atât pentru astăzi. Sper că v-a plăcut și nu uitați să dați like, subscribe. Și uitați că am câștigat pentru primul meci a câștigat. Și da,